am venit. Hai, știi doar că întârziem. Cum arăt? Bine, hai. Stai, dă să ne așezăm alea ca intru. Bine, dar e... S-a întâmplat ceva? S-a rupt hainele! Îți groază! Ei, lasă, eu te îmbrac cu altceva. Și frază că nu ești că-ți groază, da? Ei, auzi, Cârco, tot ai în dulap haine. Și pantalonii ăștia, este vargi, nu mă îmbrac. Ioti, ia-ți rochia asta? Care rochia asta e pălărie, nu vezi, e pălărie. Pune-ți pălărie și... Care și? Ia-ți costium? Care știu eu la fiți deputat și eu nu înțeleg și... Iute, și e verde? Și care vede, sub bazăm cu un bradul, nu înțeleg și... Tu niciodată nici nu-mi dai. Ei, de acum, vrei în sara, dar de acum, ia uite. Și ești prost? Și mitel? Normal. Te doare?